trăiesc cu aceeași frică, anume cu frica de a nu trece ani și de a-mi spune ce ar fi fost dacă, cum ar fi fost dacă ai fi încercat, ce s-ar fi întâmplat, și aleg mult mai ușor un eșec decât să nu încerc. Uneori e important să pleci pur și simplu în lume, să te desprinzi de locul unde nu mai aparții și de situațiile care nu-ți fac bine. Există momente în care plecarea ajută la reconstrucția emoțională. Este acel pas necesar pentru regăsirea echilibrului interior. Așa începe experiența transformării trăite de Sweet Rox, călătoare și povestitoare, îndrăgostită de frumusețea lumii în toate formele ei. O tânără din Brașov care a învățat să găsească sens în lucrurile mici, după ce viața i-a oferit lecții mari. După mai multe perioade de supraviețuire, după pierderea locului de muncă, a relației, pierderea casei, Rox pornește în această călătorie interioară, parcurgând numeroase spații geografice. Călătoriile solo devin astfel mai mult decât experiențe. Ele sunt instrumente psihologice. Te învață despre autonomie, încredere, despre capacitatea de adaptare atunci când totul este necunoscut. Sunt locuri și întâmplări de viață care te pun față în față cu tine, fără să te mai poți evita, fără să mai fugi de tine. Rox călătorește singură, alături de cățelul ei Joy, cu prietenii sau ca însoțitoare de grup. A ajuns până acum în peste 70 de țări, dar poate cea mai importantă destinație rămâne drumul către sine. Am întâlnit-o în Brașov pentru a descoperi nu doar poveștile din spatele călătoriilor ei, ci mecanismele psihologice care au ajutat-o să-și transforme viața. Pentru că, uneori, drumul esențial pe care îl parcurgi nu este în lume, ci în interiorul tău. Rox, bine ai venit în emisiune! Bine v-am găsit, mulțumim tare mult de invitație! Să călătorești în lumea întreagă, să descoperi culturi noi, să ai această libertate de mișcare și de împărtășire poate fi visul multor oameni. Dar în spate există de fapt multă muncă, uneori sacrificii și poate chiar oboseală. Tu spui că fiecare zi poate fi o călătorie sau un exercițiu de supraviețuire. Cum ai reușit tu să transformi exercițiul acesta al supraviețuirii în călătoria vieții? Adevărul e că cea mai mare parte din viață a fost un exercițiu de supraviețuire. Vin dintr-o familie nevoiașă, să spun, și cu multe probleme și, practic, copilăria a fost un exercițiu de supraviețuire, chiar dacă nu eram eu cea care lua deciziile. Dar apoi, într-o zi, și nu mi-amintesc când a fost ziua respectivă, dar nu a fost acum foarte multă vreme, aș zice după 30 de ani în orice caz, mi-am dat seama că noi avem o singură certitudine în viață, anume că într-o zi o să murim. Dar până atunci, practic, să trăim. Exact, poate fi supraviețuire, tragi cumva de zile de viață până ajungi în punctul ăla care nu știi când e, sau poți duce viața cât o fi ea într-o direcție care îți aducă satisfacții, de orice fel de satisfacții. Călătorile nu trebuie să fie satisfacție pentru noi toți, în niciun caz. Și ăla a fost momentul în care am început să aleg mai conștient. Deși la vremea respectivă nu credeam asta sau nu imaginam că a fi concediată de la locul de muncă, a pierde o relație, a pierde casa în care stăteam, nu credeam că pot duce către ceva bun. Nu... Și normal, în momentul în care tot cobori și ești tot mai jos și tot mai trist și tot mai depresiv, nu prea vezi că lucrurile alea pot duce într-o direcție bună pentru tine. Și iată că au dus. Pierderile au fost, într-un fel, cele care te-au determinat să iei această decizie și să faci din călătorie nu numai o plăcere, o pasiune, ci, într-un fel, munca ta, jobul tău. Exact, și un stil de viață, da, așa e. 5 continente, aproape 70 de țări. Cât ai văzut până în acest moment, alături și de Joy, foarte multe din aceste călătorii. Cine erai tu înainte de aceste vizite și cine ești acum? Care au fost transformările importante din viața ta?
Cred că cea mai importantă transformare sau cea care mi-a venit acum cel mai repede în minte este faptul că am crescut de la copilul care credea că nu e în stare să facă nimic, care are nevoie mereu de suport, simțeam un grad de dependență foarte mare față de oamenii de lângă mine, indiferent de relația cu oamenii de lângă mine. Și călătoritul solo, nu călătoresc doar solo în niciun caz, dar călătoritul solo a fost cel care m-a făcut să-mi dau seama că în punctele în care credeam că nu mă voi descurca, nu mai aveam timp să mă gândesc la faptul că mi s-a spus că nu pot, nu știu, n-am cum, am nevoie. Trebuia să găsesc o soluție. Și cumva presiunea momentului și a prezentului a reușit să mă rupă din... Nu, până la urmă toți ajungem să fim informați de lucrurile din copilărie mai mult sau mai puțin bune. Și în orice moment critic, eu mă opream și începeam să-mi aduc aminte. Ți s-a spus aia, ai pățit aia. Apărea un blocaj, nu mai știam ce să fac. Ei, în momentele alea de călătorit solo, mai ales cu un câine, când presiunea e mult mai mare și nevoia de a lua o decizie rapid, nu mai e ceva negociabil, atunci mi-am dat seama, uite, m-am făcut și asta, și asta, și asta. Evident că după, iarăși veneau amintirile din copilărie, dar deja deciziile erau luate, lucrurile erau rezolvate, încrederea în mine mai creștea un pic. Dar asta nu te făcea să fii mereu într-o stare de tensiune, cumva acea stare de alertă permanentă, să n-ai acea liniște? Am trecut prin etape diferite când vine vorba de călătorit. Ba da, la început eram așa, dar nu neapărat din motivul menționat mai devreme, ci pentru simplul fapt că resursele financiare erau foarte limitate, timpul era foarte limitat și atunci cumva pentru mine călătoriile, un city break de 2 zile, era pur și simplu o goană după bifat lucruri, făcut lucruri. Eram într-o alertă, într-adevăr. Acum nu mai călătoresc așa, nu mai simt presiunea asta, dar nu pot să spun că sunt stresată, speriată, sunt cred că mai relaxată decât ar fi normal să fiu. Care a fost cea mai mare frică ta înainte de a lua acel bilet doar dus alături de Joy și cum ai reușit să te descurci cu acea frică? Mi-am dat seama că avem o certitudine, murim, ce facem până atunci ține de noi. De atunci trăiesc cu aceeași frică, anume cu frica de a nu trece ani și de a-mi spune ce ar fi fost dacă, cum ar fi fost dacă ai fi încercat, ce s-ar fi întâmplat. Și aleg mult mai ușor un eșec decât să nu încerc. Sunt foarte împăcată cu gândul de a încerca și de a eșua și de a mă expune la ce spune lumea, nu-i așa? Lucru care ne guvernează atât de mult viețile, dar prefer să încerc. În călătoriile tale, posibil să întâlnești acel sentiment de singurătate. Crezi că oamenii se sperie mai degrabă de singurătate sau de întâlnirea cu ei înșiși, cu propriile lor dureri, cu imaginea lor adevărată? Asta mi se pare că e o temă foarte sensibilă. Cea mai mare temere a mea este cea de singurătate. Și de aceea am început să călătoresc singură. Teama mea principală era că nu mă voi descurca. Dar eu cred că frica asta de singurătate, de fapt, ascunde alte lucruri. Ce înseamnă singurătatea într-o călătorie? Alegi să te închizi într-o cameră o săptămână, e decizia ta, dar poți să te închizi într-o cameră o săptămână acasă și să fii singur. Nu cred că e vorba de singurătatea asta. Cred că e vorba de teama de necunoscut și cred eu cea mai mare temere, și ajung la întrebarea ta, este groaza de a fi cu tine. Și mi-am dat seama că eram îngrozită de faptul că acasă mai fugeam de mine. Seriile în care poate nu-mi doream să fiu singură, diverse momente, acasă găseam maniere de a le ocupa. Cu siguranță. Să ies undeva, să mă văd cu prietenii, să fac activități. Acasă reușeam să fug de mine. Cu cât am început să călătoresc mai mult, mi-am dat seama cu cât fug mai tare, cu atâta vin și eu cu mine. Și așa nu mi-a plăcut de mine. Serios, nu mi-a plăcut de mine deloc. Tindeam adesea să dau vina pe alții pentru ce nu mergea bine într-o călătorie. Era o cazare nepotrivită. Vezi, tu ai ales cazarea asta. Tu ai zis să mergem cu trenul ăsta. Și mi-am dat seama că mi le spunea mie. Și mi-am mamă, deci sunt atât de neplăcută. Cum mă pot suporta oamenii dacă eu nu pot să mă suport singură cu reacțiile mele? Și căutam să fug și n-aveam unde să fug. Și revenind la întrebarea ta, cred că asta e principala problemă. Că oricât fugi de tine, ajungi să fugi cu tine. Și la un moment dat te înghesui pe tine acolo într-un loc și mi se pare extraordinar să poți să treci de momentul ăsta. Dar eu n-am trecut ușor și încă nu mă suport pe mine și m-aș da afară din cameră uneori. Când avem senzația că fugim cât mai departe de noi, de fapt nu facem decât să ne întâlnim în profunzime. Sunt convinsă că foarte mulți oameni, printre care și eu, călătoresc cumva în ideea de a fugi de problemele de acasă, de a fugi de lucruri de job, și pe lângă faptul că vin cu tine,
Și dacă reușești cumva să le depărtezi, nu știu, printr-o vacanță din asta super activă, eu cred că atunci când te întorci acasă e și mai rău. Deci te iau așa din plin și mai tare. Cum s-a schimbat dialogul tău interior de-a lungul timpului? Cu toți avem acest dialog interior, fie că îl recunoaștem sau îl nu recunoaștem. Suntem atenți sau ne astupăm urechile? Nu vrem să ne auzim, de fapt, pe noi. Adică ce s-a schimbat în tine prin acest dialog interior? Ce ai descoperit despre tine? Ce discurs ai în continuare? S-au schimbat multe și nu cred că putem schimba în profunzime bagajul din copilărie, dar cred că îl putem ajusta destul de mult. Și eu am făcut asta și o fac în continuare. Dialogul meu intern era bazat în cea mai mare parte pe lucrurile negative, pe ceea ce n-am făcut bine, pe ceea ce aș fi putut face altfel. Treaba asta mă bloca într-un moment, îmi crea frustrare, pierdeam momentul prezent, mă concentram constant pe ideea de a fi putut să fac aici altfel, dacă aș fi făcut altfel era așa. O înșiruire de regrete, exact, probabil. Și pierdeam momentul prezent, pierdeam focusul de pe viitor. Acum sunt mult mai liniștită și mai asumată și cumva fiecare decizie, chiar dacă nu e o decizie bună, în momentul în care am luat-o, eu am considerat că a fost o decizie bună și treaba asta mi se pare suficient. Desigur că învăț din ea, dar trec mult mai ușor, mult mai ușor, mă cert mai puțin, mă cert în continuare, sunt supărată pe mine pentru diverse lucruri, dar încerc să mă și iert mai repede, să fac un pact. Nu că, până la urmă, suntem doi acolo, eu așa simt, că călătoresc singură, sunt doi, eu sunt și gemeni și chiar am un dialog, chiar în mine se ceartă adesea două entități acolo. Dualitatea, exact. Da. Chiar sunt o persoană duală, nu vreau să duc exprimarea asta într-o zonă negativă. Mai degrabă sunt discuții și perspective diferite și ele se armonizează la un moment dat. Dar treaba asta, dialogul cu mine e mai bun, mai blând, mai înțelegător și trec repede. Există anumite locuri care te-au pus față în față cu tine și ce amprentă și-au pus asupra ta? Am făcut anul trecut Camino de Santiago, drumul inițiatic cu Joy, a fost o călătorie absolut minunată și am ținut legătura cu câteva persoane și recunosc că am avut un moment de blocaj pentru că vreo 3 dintre ele mi-au scris la o perioadă după: hei, ce mai faci? M-am bucurat să văd că îmi scriu și m-au întrebat: cum te-a schimbat pe tine drumul ăsta? Și eu nu am avut un răspuns. Și au început să-mi povestească ei: wow, super! Parcă mi-e venea greu să cred că un drum te poate schimba așa. Zic: măi, pe mine nu. Păi și l-ai făcut degeaba? Nu, de ce? Am crescut în alt fel, dar n-am simțit că erau niște schimbări fundamentale pe care ei le povesteau acolo. Poate niște lucruri care au plecat la drum, niște lucruri la care doreau să lucreze și cumva cu așteptări pe drum, mari, cred. Și pe drum, probabil, gândurile au fost direcționate în așa manieră. La mine nu a fost cazul, nu. A fost o experiență minunată care m-a ajutat și m-a îmbogățit. Dar eu sunt același om care a plecat pe Camino anul trecut pe vremea asta. Da, dar despre Camino așa se spune, că este drumul transformării. Și atunci oamenii, probabil, mulți așa pleacă în această călătorie pe Camino cu anumite așteptări, cu anumite gânduri, dorințe și există acest proces al călătoriei prin care probabil primesc anumite răspunsuri. Și cred că în ideea asta te-a întrebat și pe tine, dacă tu ai plecat pe Camino cu anumite așteptări sau cu anumite întrebări. Cred că ține foarte mult și de partea spirituală. Cred că sunt vreo 2-3 categorii de oameni care fac Camino în scopul ăsta spiritual, inițiatic, cei care fac în scop turistic și cei care pur și simplu merg și văd cum se deschide drumul. Și la tine cum a fost? Asta a fost. Am mers și am văzut cum s-a deschis drumul, cu provocări diverse, fiind cu un cățel. Foarte multe lucruri au fost diferite, iar focusul meu a fost destul de mult spre a-i fi bine ei. Pentru un cățel să meargă aproape 500 de kilometri nu e atât de ușor ca pentru un om. Dar am trăit foarte multe lucruri extraordinare pe Camino, fără să simt că m-am schimbat. Eu sunt convinsă că fiecare experiență de asta te schimbă și îți adaugă valoare, dar eu simt că am aceeași structură. 500 de kilometri pe jos, în cât timp ați parcurs? Noi am făcut și pauze, odată pentru că eu, fiind nomad digital, mai și lucrez pe parcurs, dar și pentru că ea nu se simțea bine. După prima 100 de kilometri se vedea că nu se simte bine, dar propriu zis, drumul l-am făcut în 16 zile. Și am mai luat și pauze între în care eu am lucrat. Care au fost cele mai intense experiențe de călătorie pe care le-ați avut împreună? Spre exemplu, când am fost atacate de niște câini în Belize,
Când am fost închise în Belize, pentru că am fost acuzată că vreau să trec ilegal cu câinele în Statele Unite prin Mexic, iar eu mă duceam la plajă în Belize. Când am trecut frontiera ilegal prin apă în Bolivia, pentru că nu aveam actele pentru Joy, când am ajuns cu ea la capătul lumii în Ushuaia, când am urcat pe un vulcan activ în Guatemala, la 3000 și ceva de metri și eram acolo, vedeam cum exploziile vulcanului, când am urcat cu ea pe ghețar la 5000 de metri, când mi-am sărbătorit ziua de naștere la 38 de ani pe muntele Curcubeu în Peru cu ea la 5000 de metri. Anul trecut ziua de naștere la 39 de ani cu ea la capătul lumii, în Fistera. Sunt atât de multe, sunt enorm de multe. Mi se pare că am trăit cu ea 10 vieți. Într-un fel, tu faci mai mult o călătorie interioară pe lângă cea geografică. Mi-ai zis că sunt unele locuri în care nu mergi cu așteptări foarte mari, ți se deschide drumul în față și te duci pe acel drum. Totuși îți amintești să fie vreun moment, să-i spunem, vindecător, pe care tu l-ai simțit așa, că îți vindecă inima, mintea, că te pune în echilibru, că ți-e bine că ai ales acel spațiu sau acea experiență? Cel care îmi vine adesea în minte și probabil că îmi vine adesea cu un scop, pentru că ele sunt mai multe, dar cumva prima dată vine unul. S-a petrecut anul trecut, la final de Camino. Am spus eu că am plecat pe Camino fără niciun scop, dar de fapt aveam niște scopuri mai mici, dar mi-am spus că dacă voi simți că ea nu poate face drumul, voi renunța în orice moment. Și atunci cumva nu voiam să fiu legată de un scop, pentru că sunt o persoană foarte competitivă și competitivă cu mine, nu cu alții. Și simțeam că dacă o să-mi setez un scop, o să mă dezechilibrez și nu o să mai îmi dau seama dacă ea nu poate face drumul. Așa că scopul mi l-am păstrat aici doar. Unul dintre ele era să duc fotografia bunicii mele care a murit la Santiago de Compostela, la catedrală. Am făcut treaba asta, am dus fotografia și chiar în momentul în care lăsam fotografia acolo unde îmi doream să o las, ne-au anunțat că urmează să înceapă slujba, vizitatorii sunt rugați să iasă afară sau dacă vor să participe la slujbă, bineînțeles. Desigur că slujbă pentru pelerini. Da. Și bineînțeles că îmi doream să particip la slujbă. Mi se pare drăguț faptul că eu trebuia să fac treaba cu fotografia bunicii cu o seară înainte. M-am întâlnit cu un grup, eu mergeam spre catedrală, îmi doream foarte mult să fie în seara respectivă, am schimbat 2-3 vorbe, hai cu noi la o bere, bine, dar scurt, să nu pierd momentul slujbei. Și mă uitam la ceas și îmi spuneam, dacă nu plec acum, o să pierd. Ceva din mine îmi spunea, că mergi mâine. Eram, nu, eu azi am. Și n-am plecat, am rămas cu ei. Și mi-am zis, ei, sigur trebuie să fie un motiv pentru care nu m-am dus. Nu ai ajuns la liturghia aceea, da. Și m-am dus a doua zi, cum spuneam, am lăsat fotografia și m-am așezat fără să realizez pe un loc rezervat spaniolilor. Nu am văzut. M-am mirat eu că nu e nimeni pe rând cu mine. Am venit un domn, m-a întrebat dacă sunt din Spania, i-am zis că nu, dacă vorbesc spaniol, i-am spus că da, știți că stați pe un loc, am cer scuze, mă mut. N-am văzut, mă mut. Dacă tot sunteți aici, pot să vă rog ceva, vorbeam în spaniolă. Da, ați putea veni în timpul slujbei să citiți din Biblie când preotul, Doamne, nu mă mut. Și a venit la mine și mi-a spus, n-am știut că este cantorul, nu era îmbrăcat în civil. Și mi-a zis, nu vreau să insist, dar simt că cineva s-ar bucura să faceți treaba asta. Fantastic. Și a fost atât de emoționant. Am citit, mi-a fost totul foarte clar. Doamne, când m-au chemat în față, nu știu în ce limbă am citit. Aveam atât de multe emoții. Deci gândul ăla să fiu în catedrala la Santiago de Compostela și să citesc, bineînțeles că eram cu gândul la bunica. Și după aceea s-au ridicat oamenii și au început să continue, cum continuăm noi în biserică, o anumită parte. A fost foarte emoționant. Pentru că în ritualul catolic există acest moment al rugăciunii credincioșilor când vin să citească în mai multe limbi. Iată cum tu ai dus-o pe bunica ta în această călătorie. Poate fi acesta un fel de moment vindecător. Absolut, absolut, da. Am fost foarte, foarte bucuroasă că am acceptat. Eu tind să refuz cam orice lucru care mă scoate din zona de confort. Și apreciez când oamenii insistă. Călătoresc și singură, călătoresc cu prieteni și cu iubiți și cu Joy și sunt și însoțitor de grup în diverse călătorii. Acum am întors din India, n-am fost nici cu Joy, nici singură. Acum urmează să plec în Armenia, plec singură. La întoarcere urmează 3 călătorii unde sunt însoțitor de grup. Una dintre ele este cu căței, este o călătorie în Grecia cu 12 căței, deci o să aibă Joy partener de joacă. De joacă. Da, deci nu călătoresc doar singură, dar mi-am propus de prima dată când am călătorit singură, în 2016, deci sunt 10 ani și a fost groaznic, nu mai am plâns.
Mi s-a părut îngrozitor, nu știam să ies din aeroport, apoi să mă uit pe o hartă să ajung la cazare, mi s-a părut îngrozitor. Dacă aș fi știut cum să-mi cumpăr un bilet de avion, mă întorceam acasă, dar nici aia nu știam. Și de la prima călătorie mi-am propus să existe minim o călătorie solo pe an și există. Anul ăsta probabil va fi cea din Armenia, dar când zic solo, e solo, nu e cu Joy, e călătoria mea. Și e foarte diferit o călătorie eu singură cu Joy sau eu cu Joy și altcineva, e foarte diferit. Și ce iau din călătoriile cu mine, nu iau din nimic pe lumea asta. Dacă aș putea face un dar oricărui om de pe pământ, indiferent cât de sceptic e, să călătorească o dată singur. Să nu aibă toate ancorele alea cu care e obișnuit acasă. Joy, bucurie, fericire. Ce ai învățat tu despre fericire în călătoriile din viața ta? Că e mult mai simplu de obținut decât credeam înainte. Cumva ce defineam eu prin fericire, și aș tinde să cred că nu sunt singura, erau așa niște milestone-uri mari. O să fiu fericită când o să am un job foarte bun, o să fiu fericită când o să am relația o relație perfectă. Exact, nu o relație, ci relația perfectă. O să fiu fericită când o să-mi cumpăr casă și nu o să mai stau la bloc. Și mi-am dat seama că lucrurile să nu au niciun fel de legătură, stea absolut niciun fel de legătură. Adică și în momentul în care te-ai mutat la casă, te bucuri de momentul respectiv. Și cam trece. Dar eu mi-am dat seama că eu mă bucur așa și de habar n-am că la o bere cu prietenii, eu mă bucur la fel. Nivelul meu de entuziasm e cam același și durează tot atât. Și mi-am mai dat seama că încercam să forțez foarte mult prelungirea momentelor de fericire. Dacă ceva mă făcea fericită, încercam să trag cât de mult de momentul ăla și să-l... Până își pierdea intensitatea? Să-l fac cât mai ajungea artificial, de la ceva natural, ajungea artificial ca să încerc să prelungesc momentul și apoi venea însoțit de o mare dezamăgire. Deci încercam să-l urc cât de mult și apoi coboram. Și acum îmi dau seama că mă bucur literalmente de niște nimicuri. Mi-am amintit de o melodie din tinerețe pe care o ascultam așa pe repeat de la Vama Veche și intro-ul melodiei spunea că fericirea este ceva ce nu vom atinge niciodată, dar în căutarea ei merită să alergăm toată viața. Și cumva am crezut multă vreme treaba asta, pentru că aveam senzația că fericirea e ceva așa ce se extinde pe un spațiu, o suprafață, un timp mare. Și când mi-am dat seama că fericirea chiar e în lucrurile mici, că e un clișeu, dar clișeele ce sunt? Clișeele au apărut tocmai pentru că ne înconjurăm de ele și sunt o dovadă a realității. Da, în lucrurile mici, în cafeaua pe care o beau dimineață în liniște când știu că nu vreau să socializez cu nimeni, în o carte pe care o citesc, în o plimbare pe care o fac, în o undeva pe o plajă superbă sau pe un vârf de munte? De oriunde, și în jurul blocului cu Joy. E mai simplu, parcă. Emisiunea se numește Arta de a fi. Pentru tine, arta de a fi înseamnă? Înseamnă arta de a fi prezent. Povesteam mai devreme de faptul că simt că e o realizare foarte mare pentru mine că sunt tot mai ancorată în prezentul meu și nu mai irosesc din mine gândindu-mă la trecut, nici făcând foarte multe planuri de viitor, dar în același timp, fiind foarte ancorată și în mediul online și fiind o prezență activă acolo, cumva recunosc că mă întristez și mi se strânge sufletul văzând cât de multă lume alege să nu trăiască prezentul lor și să fie prezenți într-o manieră deloc sănătoasă în viața altora. Și mi se pare un consum de energie și de timp pe care tu ai putea să-l pui pe prietenii tăi, familia ta, pe o baie cu spumă și un pahar de prosecco, pe orice, pe dormit. Mă consum puțin, pentru că cred că nu poți să fii impasibil așa la tot ce se întâmplă în jurul tău, dar de fiecare dată cumva mă bat așa pe umăr și îmi spun, hei, erai și tu acolo și nu mai ești acolo. Și închid fereastra respectivă și mi-amintesc că eu trebuie să mă ocup de viața mea, faptul că ei nu se ocupă de viața lor e ceva ce nu mai ține de responsabilitatea mea și e un sentiment frumos. Arta de a fi prezent și cred că e o încheiere potrivită pentru că se leagă de întrebarea ta de la început, de care a fost momentul
în care am făcut trecerea asta de la a supraviețui, respectiv la a trăi. A trăi. La a trăi, da. Sunt mulți oameni, și printre care și eu, care cumva au așa un crez în viață, care pornește de la ideea de a trăi fiecare zi ca și când e ultima. Nu știu, mie mi se pare un pic macabru să mă gândesc la treaba asta. Dacă m-aș gândi că azi e ultima, nu-mi dau seama ce lucruri extraordinare aș putea face pentru a schimba ziua de mâine care e ultima. Și de fiecare dată când mă gândesc la treaba asta, eu mă sperii. Și chiar m-am gândit de mai multe ori ce aș face eu azi dacă aș ști că mâine e ultima zi. Niciodată nu mi-a venit în minte ceva extraordinar de transformator. În schimb, aleg să trăiesc fiecare zi ca și când e prima zi din cele care vor urma. Și în felul ăsta am senzația, chiar dacă deciziile din ultimul an nu m-au dus acolo unde am vrut, deciziile de azi ar putea să schimbe parcursul de mâine încolo. Și poate nu se întâmplă decizia de mâine și așa mai departe. Și asta îmi dă o stare de încredere, mai ales în momentele în care sunt mai jos sau momentele în care îmi spun că nu sunt în punctul în viață în care mi-aș fi dorit să fiu, și în momentul în care simt că decad în energie, în acțiune, îmi zic ok, azi e prima zi. Și e o stare foarte de bine. Da, pentru că îți deschide perspective. Exact, da. Trăiești în această stare de bine, de optimism, de primul moment, prima clipă. Și ai deschis totul. Exact. Și fiecare zi, nu-i așa, e o nouă șansă. Rox, suntem la finalul discuției. Mulțumesc pentru întâlnire. Și noi îți mulțumim foarte mult.